În spatele nostru avem Moldova Hotel Național. Avem podul sub care trăiesc oamenii fără casă și diferite specimene interesante Chișinăului. Și podul de la mall. Unde s-a stupat de ploaie, din soare, de pula. O zonă care e numită teoretic centrul orașului. Avem aici un peisaj tare interesant. Peisaj rural. Case care se construiesc și case dărâmate. Și aici mall-ul, fix lângă. Și eu țin microfonul prea departe. Și e Cașana. Și am avut noi repetiție până muia. Și am mai nicilim. Am decis să facem video de un ceas unde prost futem capul fără sens. Eu sper că el se filmează, băi, dacă nu se filmează. Ca un podcast. Uite, băi. Ca un podcast, numai că podcast fără idei și fără script și fără nică. Și prost doi dolbăioși care stau și filmează cu inea pe un vid frumos, zato e soare afară, măcar asta ghine. Nu prea nourat. Dimineața era o leacă mai de pulă, dar mă, e ok. Abia că eu ziceam că doi dolbăioși prost filmează huinea fără sens de o oră, un iapping complet. Hai când ca să fac video să cenzurez sigile și să avem pe ăsta. Și băi, pohui, вообще, absolut pohui. Eu fumez Aicos. Eu am trecut pe Aicos. Ovidiu fumează Bond Royal albastru, el trecut Bond Royal albastru. Când eu fumam Bond Royal, el fuma Camel. Eu m-am lăsat de Bond Royal, el trece pe Bond Royal. Și am trecut pe Aicos. Uite, Aicos n-a stric. Жизнь ворам. Băi, zici tu, mulți așa. Mulți în lumea asta m-au scos așa. Nu mă las вообще decât Aicos. Fuck no, baby, Aicos e охуенный. El e tare bun la gust, băi. Dar mie am adus amintiri, băi. De pula. Nu-mi place Aicos. Ia pula, eu stau liniștit în camera, azi m-am trezit, primul lucru care am făcut, am băut o gură de apă și m-am pus în pat și stăteam. Burta goală, așa. Da pohui, bei, și parcă dimineața nu fumez o țigară pe burta goală, tot aceeași, nu? Băi, am fumat asta pe burta goală, băi, nu mi-a plăcut deloc. Pusi. Mă simțeam un void în stomac, știi? Eu 3 ani de zile, băi, așa făceam la vieră. Deci nu mâncai, de ieșai din casă, nu mâncai nici așa. Da, bine, o cafea, băi, și o țigară și îi dai pizdeală. De asta încă ghini cu o țigară, eu am mai recent cât tot fumam țigări, apoi ieșeam din casă, o cafea și 2 țigări în după altul, după chain smoke, banut. Dacă nu-mi vine autobuz, mai făteam unul. Pricolo. Băi, da, te înțeleg. Aici stai движу. Și da mes. Și așa. Azi e sâmbătă. După repetiție. După repetiție. O leacă obosiți, o leacă chinuiți, o leacă boțiți. Fără vocile. Da, e acceptabil, știi cum. Vreau din foamea dracului, nahui. Să-mi bag pula nahui, n-avem studiu cu nostru, băi. Trebuie să facem studiu cu nostru. Dacă să avem studiu cu nostru, băi, noi putem să mâncăm după repede, știi de asta? Da, băi, dar trebuia să chităm, băi, pe Londra. Știu, dar să ne iasă fac mai ieftin. Și să avem tata noastră. Da. Investiții și pula. Nu știu, putem să facem la început cu cineva, tipa, studiu. Dar cel mai greu dacă e a nostru, просто. Pentru asta trebuie să lucrăm, băi, pe hodul tăstrui. Da, dar sunt proces. Eu sunt că noi dacă lucrăm, am să fie upgrade la tot. O leacă necuiovă. Cum a fost procesorul și belea bună ea să lucrez cu eu. Bălea. Stai așa când stai să văd că te vezi. Da, te vezi, băi, nehuiovă. Tot din cioare până în cap, băi. Băi, tot timpul, băi, nu vreau la lucru, vreau să fiu liber, sâmbă, băi. Și să am inspirații și să cânt. Băi, știu, băi, dar eu tot, dar eu m-am zaibit literalmente, tipa de îmblat de apula atât ziua fără bani în buzunar. Și leac stai pe loc, băi, nu poți să cumpări, băi. Da, băi, stai să uși pula atât ziua, mama, dă-te rog 50 de lei. Pentru ce, să mănânc, da, pula, na, îi mor de foame, dar să dau copaci cât țigări în buzunar. Ce sens, na. Și pe măia bleam apuc de lucru și ne-au reparat hrunețele prima lună, a doua lună trebuie să-i pun în năcică rublele și de-am într-a treia, poate. Găsesc o hată și mă mută. Nahui nada, блядь, stau acasă, m-am zaibit, îi stau pe mine. Pantalonii ăștia știi de unde-s? De la Iura. Iura te-a dat? Da. Eu leacă vibe-ul lui. Ia uite, vezi și dublu, tipa. Aha. Pas fake. Știi că să arăți că îmbli cu pantalonii sub cură, leacă rapper.
Și nu mi-a plăcut. Și-a cumpărat, короче, tare impulsiv, cu 50 de lei, din secondul din Durlești. Și pe urmă au ajuns acasă, au trecut 2 zile și au zis că s-a uitat încă o dată și nu mai place. Asta nu mi-a place. Da, și eu zic, da nini, știi, și Iurica, cum n-aveți ce faci cu dânsul? Zic, nații, ia-ți-i nahui, după. Eu azi, băi, cum îți pare fitul meu, băi? Băi, zaibiți, double cămașa, știi? Da, băi, e o leac straniu, știi, dar... Nu, e nice. Băi, și ne-a luat, băi, și cerapi roșii, băi. Mă gândeam că dacă mă văd cu tine și cu Valic, băi, să mă îmbrac ciotca, băi. Eu am ciorapi cu Moș Crăciun, cool, cu ochelari. Pizdos, Nu e короче. așa, băi, designer așa, Nu, băi, asta e Moș Crăciun, bratan. Просто nu o făcut pe deșofche, știi, și Dar știi nu le designer ajuns roșu. Nu știu, Carl Cani, mă tincă. Da, cu părul alb și prins așa. Acela care are pe șmoci personajul ăsta e bun. Da. E el. Aspirațional. Pizdeț. Mă uitam și la Vivienne Westwood și Fășe. Băi, interesant, băi. Da, punkerul. Spade analizat. Spade analizat și Fășe. Și Fășe Vivienne Westwood, băi, mă rupie tare. Păi știi că era, am văzut într-un video pe YouTube, că era a făcut ceva designer, a făcut magazinul Sex. Și se chema magazinul Sex. Dați-mi, vă rog, un sex. Și el a planuit cu alți oameni, tot așa, businessmeni, hai să facem. Și au făcut Sex Pistols, băi. Au făcut Sex Pistols trupa și ei, tot așa, prin znacomi, tot se căutau, prin cunoscuți. Și l-au găsit pe Sid Vicious pe albumul. Torciu cu pulii. Și că așa. Trebuie și noi să ne gândim, băi, cum să facem, băi, merchandise. Trebuie să facem kebabul nostru. Kebabul nostru? Cerebral kebab, Miyagi burger. Au e peceni. You know the drill. Băi, de serios, băi, mă gândeam, băi, că grupele astea, cât sunt mai mari, cu atât mai mult au merch, știi? Băi, și noi putem să inversăm asta, să avem mult merch și oamenii poartă mult și cumpără și pe albumul. Dar cum cu grupa Stas? Eu nu mă merg ce-am făcut băi. în grupa Stas. Asta, băi, m-a atras, băi, pizdeț la Hilot grupa Stas, blea. Asta trebuie să poți, băi, dar nu știu cum mi-a venit ideea asta, ibanută. Și Eva, băi. Da, băi. Eva a fost down să-mi fac... a fost de acord să-mi fac asta ca cadou de zi de naștere. Că eu mă întreb, ce vrei de dniuhă, zic, Hilos grupa Stas. Eva e crutaie, băi, pe Da, asta ne băi. ajută și pe noi cu pace. Eva ibanută, băi. Eva noroc. Eva Baciu. Eva Baci. Designer. Azi am grei cu Eva Baci. Serios? Da. Și cum, băi? Și i-a răspuns la story, tipa, vezi ce-o pusat pe story desenile cu moșneag. Bine, ți minte. Te săret, bro. Vezi că dacă tu ești pe Insta, poți să stângă... Na, we good. Ba da. Merge. A, nu? Shut the hell up, man. Shut the hell up. Vezi că merge. 8 minute nu mai stăm. Da, bă. Nu vreau mai mult. Dar pe noi până ne-am frecat cu huineaua și acolo mie, până am conectat telefonul, până am scos powerbank-ul și acolo story-ul ăsta. Hai, ble. Ia, e bubă. Da, e uite-te nebei. Și zic raziob și emoji de ăsta. Și au zis că pasibos și am trimis de asta. Și au spus că ea că este cel mai mare raziob. Și au zis că i-am zis că facem postere cu asta, au zis că să facem naklejcă cu asta. Scenă pula, au zis că... Și au zis că sunt șanse să nu vină la cont, pentru că poate să nu reușească. Eu am zis să grăghească încet și să dovedească tot. Și așa e tot nice. Dar și clar, băi. Dar Ruslan nu-ți dovedească? Dar ea e bubra. Eu n-am greit cu Ruslan. Îți găresc eu? Da. Eu gresc mai mult cu Eva, tu grești mai mult cu Ruslan. Este leac. Da. Că am fost cu Eva la Vieră, totuși. Și drujim de mai mult timp decât cu Rusic. Și am fost cu Ruslan la Waldorf. Da, ia ca движу. Prieteni de școală, după ea e bun. Am prieteni pe viață asta. Cam конченая locația, dacă честно. Pleacă incomodă, ar ce să-i piși aici un scaun. Putem să ne jucăm pe cealaltă tare. Pe cealaltă. Putem să pizdanim la ok, sau dacă nu este cameră. Nu este cameră, băi. Putem просто să stăm pe lângă. Vrei să ne așezăm? Ei, zaibise aici, după-i soare, știi? Stăm în soare și ne vedem, dar suntem încurtați. Mai tare îmi place soarele. Că la umbră leacă e frig. Dar mă să facem pe afară, ne-mi place tare. Da, e nice. Numai dar și cu 2-3 grade mai cald. Am ieșit, băi, ce stă în cofte, конечно, pidere, așa, că da, și mândri, pizdeț, Вообще разъёб. și tată închis.
Dar nu-mi place tare, băi, prea mai soare de asta. Am ieșit din casă și înainte să ies din casă era soare și eu просто ies și sunt pune, că zic, suca, blea. Ce am făcut, știi? Ce am meritat cu neaua asta? Și până la urmă am ajuns la repetiții, după repetiții am ieșit, fut soare, zaibis, alcool. Da, l-ai văzut pe viteaz, băi, ești нарядный. Нарядный asta ce înseamnă? Папион, îmbrăcățel cu papion, cu racă какая-то blатная, el cu lucru. Da, el короче lucrează, nu știu ce inspector în pula mea. Și lucrul lui se duc pe la diferite magazine, firme și să dai bească din așa. Să găsească minus. Și короче, frate, ne povesti că l-a trimis în Găgăuzia recent. Și el s-a dat iubit de și ia-i buchii, nu știu limba română, tipa. Și le-am pus 0 puncte. Băi, așa e, totuși. Limba de stat în pula, că înțeleg că e autonomie, dar îți dau eu mamilor despre teritoria Republicii Moldova. Băi, dar Vite e boss, băi, dacă el 19 ani de inspector. Da, băi. Plătește și cu univerul, tot. Și lui îi place să dai bească, băi, de lume. Și scrie, păi el trebuie să scrie acolo recenzii până la urmă. Și el scrie, da, huia, că el tot timpul scrie. El la istorie, băi, la Vierul fute câte 4 pagini de A4, câte 2 părți, dai băi de profi. Și așa, mai nice, a nimerit fix ce-i trebuie. Și îi place istoria, băi, poți să freci capul, poți să dai bească lume, nimeni nu suflă în pulă. Vorba aceea. Stai că stai pe o parte, na. Hop, pe o parte, o zic. Păi ia? Da, și poți să te așa. Hă? Da, dar mult prea așa, trebuie să vadă și acolo. Ia că așa. Alo. Alo. Dar tu asta memorie, tu și calitate ai pus? 1080. 1080? 60 FPS? 30. Hai că e bun, băi, mă gândeam că dacă 60 să împi repede. Asta-ți bucnea cu mobile. Dacă pui вообще 4K, ne căcăm pantaloni, na. 30 secunde de video și s-a terminat. Goofy e. Goofy e. Stai că am o idee. Am o idee ce putem să facem noi Ce, băi? cu videoul ăsta. Eu mai am telefonul ăsta. Ce? Și eu am pe dânsul mult momeală și horă. Și? Și putem să le punem o leacă. Dar poți să le pun fundal de editare. Nu interesant așa, nu interesant așa. Interesant așa, tipa, da? Da. Nu da dacă la este. 300, se distorsionează. Asta e teaser. Piele, băi. Doi, trei, și... Pe azi ajungem la mosc acasă. Ești. În ce să editez huineaua asta? Și? În ce să editez huineaua asta? Cred că în Vegas. Normal. De obicei. Era interesant, bля. Eu înainte, știi ce făceam în Sony Vegas? Făceam, băi, mashup-uri de muzon. Eu nu știam să lucrez în DAW-uri, programe de muzon și eu făceam tot în Sony Vegas. Acolo făceam chop-uri, tăiem. Și puneam până la urmă un video pe deasupra și le exportam și era pohul. El e pizdos, așa e? Și simplu. Continuu pizdeț, mă făteam acolo cu mintea ei. Și crășuiești. Da, el mult crășuie la mine. Comp era destul de slăbuț, chiar dacă Vegas era vechi. Și alt software, da. Dar, băi, pe urmă am început să lucrez în Audacity și asta tot a fost o greșeală mare. Puteam să învăț Reaper de la început și avea să am mai mult skills și knowledge de Reaper, dar m-am apucat de Audacity, mi s-a părut mai ușor. Și în teorie e mai ușor prost să înregistrez un sunet, că dacă putem cum amu dacă avem un nou și un microfon, vrem în Audacity și dădeam linia acesta corectă, știi? Acesta dreaptă, fără machinație, fără nică. Dar eu acolo tăiem, blea, ți minte Putred cu Limp Bizkit. În Audacity l-am făcut. Nu, că acolo destul de mult am piciuit și am ciopuit și am selectat și am mutat și am... Deci mai putut să lucrezi mai comod. Da, nu e mai comod, e piză și greu. Eu prost să n-aveam Sony Vegas cu comp la momentul ăla. Și apoi ne-am pus Reaper-ul și am făcut obraz Fanconi, вообще într-o berșină, în 25 minute, easy, pizdeț. Reaper-ul e nice și poți să
stai acolo, ghine, și să vezi și să... Mă, pâine cu ciocolată, короче, rică. Da, vine cu ce. Hai, vine cu vrei și... Serios? Da, dar da, eu îți povestesc prin instructoria, că asta spui. Eram la prima lecție practică. Prima dată m-am suit în mașină la instructor. Și am început a grăi, am început să-i povestesc tătlorul, tătă huineaua, că el l-a învățat și pe tatăl meu la practică și cât de cât e de-a nostru. Și i-am povestit că mă ocup cu muzica, că sunt la arte, pula mea, și a zis că i-am puneți un muzon de-a vostru. Și am pus repetiția noastră de o oră, ții minte aceea, care e în două părți în împătrit. Și am pus o repetiție aceea în mașină, el ne-a dat voie să mă conectez la Bluetooth. Wow. Și ne duceam înapoi la autoșcoală, de-am terminat în lecția și ascultam huineaua asta. Și a zis, ia ui, dar rupe, ui, sunteți bravo, na! Zic, eu ascult Rammstein, короче. Zaibit, super, magnific. Când până termin pe autoșcoala să lansăm albumul sau ceva când și să arăți muzonul chiar. Da. Ia băi, dar wave-urile sunt destul de bune. Că se aude tare, da? Da, se aude gine. Ia îngrește tu de acolo. Alo. Zi mai tare ești, Băi. parcă ai ceva în gură. Dar nu știu, băi, mă doare leac voce, după nu știu pe leacă după leacă. Hai că wave e bun, băi. David Wavy. David Valorosu. Mi-a trimis David Valorosu ieri un proiectel de-a lui pe Telegram. Te trimis ție? Videos cum cântă la... E tot. Parcă e Kurt Cobain, băi, așa? Da, niște riff-uri așa, o leacă stranii. O leacă nirvanist și îmi place cum el le schimbă și veniși cu turmă înapoi și iară să repet. David Wavy, we love you, David Wavy. Direct, trebuie să mă apuc cu proiectul de rapcic. Să faci tipa... Mă rup tare beat-ul și ăla, băi, care l-am făcut și ți l-am trimis doar de 2 ori, na. Mă rup pizdeț beat-ul și ăla eu... Și la poți fight? Nu. A, și ăla care... Da. Tot o leacă are vibe. Ding, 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 ding. Și bas acolo cu... Păi eu odată mergeam de la univers, mă duceam spre autoșcoală și pula ai făcut. I like you. Red light! Red light. L-ai văzut pe ăla? Eu am văzut că ai dat like, короче, ăla care... Thanos și Red Light numai că făcut de cacheta ceva și random. Tipa youtuberi. Și Thanos are așa, tipa, fut să oprește în aer, da? Și apoi zic, bam, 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 bă. How do you do this? Bang, bang, bang. Și pula, făteam eu capul și polteam. Mergeam de la autoșcoală, băi, și era drumul liber, că era undeva ora 2 și era Vasile Lupu și Popu. Și eu n-aveam căști, eu până moia, că mergeam fără dânsul, dar moia le-am încleit colhoz, na pizdeț. Dar главное că țină leacă. Dar n-a țină până la sfârșitul zilei, eu sunt mai mult ca sigur. Și mergeam, короче, beat-ul țineam pe telefone, ca așa lângă cap. Și mergeam și citeam, băi, rapcic. Просто freestyle-ul iem de miertă, știi? Și cu pula așa, da. Nu-ți las noaptea așa, za pizdim, să nu ne vadă camera. Ne vede de-a cameră. Și ne aude. Asta e a noastră, bă. Asta o modificăm cum vrem. Da. Putem să tăiem la infinit. Ne facem un fel de jurnalism, ne arătăm cum arată viața în Moldova. Și muzica care o facem în schimb. Da. Cum îți pierde timpul, ea că arătăm. Cum pațanii cilesc. S-ar lichi câte o bere, mă. Low-key, băi, s-ar lichi câte o pivă. O pivă, da, băi. Următorul podcast, dacă așa se poate numit. Broadcast, короче. Broadcast, dacă. По-братски, luăm câte o pivă, spate câte 2 pive. Și trebuie să găsim un spot normal. Spate în pădure de făcut cu neaua asta, ori în câmp. Da, băi, și În câmp la Deleanu, băi. Știi, și e banut acolo. Eu pătura covor, așa de la Ghirighici. Dacă e frig, băi, e iarnă. Păi bati, băi, facem și un foc. E hai. Păr în pădure, putem să facem un foc. Huinea, băi, asta e păr la cup. La Druleș mai bine. La Durlești acasă? Da. Pe care coză. Nu a zis că... Nu, băi, te normal. Ești sigur? Da. Hadeam, dar eu îți dau un șans, după nimic pocui. Dacă facem ceva normal, apoi asta e ok. Da, azi ce facem? Ceva normal. Azi este rave la Pro, кстати. Azi? E ziua lui Kika, da. Și azi și Kika Techno, Kika Andrei, Kika Mustașiosu, la care noi am ascultat și la Metanoia, ții minte? Da. Și azi și o DJ-că din Columbia permisă. Și tu sunt cu tare mulți străini, tipa, da? Presupun că da. Presupun că și e străin, dar nu cred că și așa de mult ca
așa la cum... Ca la diaspora. Da, atunci erau sărbătorile prea mai aproape, Da. știți, venit acasă să sărbătorească. Dar nu știu, băi, asta cam random, eu nu prea știu DJ ăștia. Și Și-am bani. Ați și tripaneală, da, eu tot n-am bani, asta e unica problemă, că eu m-aș duce leger, tipa. Dacă aș avea bani, ți-aș pune puțin, pula mea, dar e 150 mă tin cu ori 200, după o oră. Nu, banii direct va și de-am pentru ăsta de bani, dar și noi mâine avem concert. Mâine avem concert, Noi rебята. i-am de dâns să uităm, leacă. Da, eu, честно, nu sunt cordat deloc despre concertul ăsta. Noi ne pricalim pe Noi ne duci, noi la concertul ăsta parcă ne ducem să-l ascultăm, știi? Nu pricalim, leacă, nu te simți. Să facem o bucată de roblă și pula mea. Da, băi. Da, noi cum de nu ne-am dat ibi, băi, de muzeul ăsta, по-любому cumva să iasă răziom. Ai văzut, băi, azi... Asta le plac la oameni. Da, băi. Ai văzut, băi, și pizdeța asta farem cu basă. Da, băi. Vedem cu băț în trâză, Băi, bum, băi, bum, trebuie bum. la concert, băi, asta Da. e tare crută. Da. Și ai pus armoniile și alea, le-ai pus așa. Numai ultima strună, băi, da, ultima strună. Cea mai groasă, e suna de pula când era băț așa. La... Era note diferite. Da, era Așa, așa, era tare. Să învăț, leacă boțet, știi? Au copii. Brătfau, au fost la furat calpacioase. Nu știu să furăm nepede așa. Da. Se poate și vindem, băi. Vinem și facem bani străini, ne ducem la rave azi. Dacă reușim tot într-o zi. Brătfau se uitau despre Brawl Stars. Normal. Задроți, nahă. Fatanii sunt buni. Păcat că nu de LOL. Dacă vezi deja și LOL, băi, ne punem amâni, zarăbim în Wild Rift. Ăștia din nou la pe au vreo 14 ani de-au. Da, și ei nu iese din casă, nahă. Da, nu prea. Nu prea. Îți aminte viața mea când jucam LOL, băi, de mală. Da, bă, tot așa. Stăteam, jucam LOL, când mă zaibem de LOL. Nu ieșeam afară, nu. N-ahui afară să ies, mă jucam în CS, corect. CSGO și din CS în LOL și din LOL în CS. Și dacă nu CS ori LOL, apoi mă jucam în OSU. Și apoi am început să joc OSU la nivel de religie. Asta era pizdeț. Schier, tableta. Da, cu tableta, apăsam, ia bu acolo, vafle și facem, băi, din claviatură și a mea. Și mă nerva, mai не știam, короче, sistema nervoasă, nahui. Mă visem, pizdeț, eu prima tabletă care am avut-o huioana, pe eu am pizdanit-o în pământ din cauza la OSU. Ui, blea. Și de tare m-a cumarit, era o mapă destul de ușoară, care eu am mai trecut-o, știi, dar nu putem să trec pe un record de leac mai bun. Dar nici trebuie că aveți să-mi dăi de huia pipi. Pipi. Tu pe... Tu n-ai bit joaca, să tăi pipi. Da, băi, și eu m-am bisit că nu mi-au dat pipi, știi? Scontine, o leacă. Nu, băi, te ai bit, băi, așa e. Și după asta, băi, am stat și am jucat vreo lună fără tabletă, ce cu mouse. Și ne-am cumpărat Vacom, băi. Și Vacom de-am merge ghinele. Bomba, băi, era tare zaibis și câștigam. Și am luat-o cu 1800 de lei și m-am jucat un an, OSU, și apoi am zis că nu, fac nou, m-a lăsat de dicția asta de OSU. Și просто tableta stătea și se prăfuie, blea, stai că mă mănânc pula. Tableta просто stătea și se prăfuie. Blea, stai că mă mănânc pula, nu repede camera spre mă pula chiar a doua oară. Tableta stătea și se prăfuie și eu mă gândesc ce să fac. M-am uitat la Darwin, la prețuri la tableta asta. Băi, și era cu 500 de lei mai scumpă decât eu am cumpărat-o. Inflația, huiația. Băi, și eu am vândut-o la prețul cu care am cumpărat-o, tipa used, știi? Era destul de raf la momentul acela. N-avea zgârieturi pe dânsă, dar se vedea că era folosită. Knopcile erau alea cu imprints, știi? Înseamnă că s-a scumpit și... Da, și eu am vândut-o cu tot același preț care am cumpărat-o. Am ieșit în 0%, dar am ieșit în plus ibanute, pentru că... Desene. Nu, desene eu n-am făcut, eu nu prea ținam pe atunci, nu tare mă pricălesc să ținesc tablete. Și dacă ținam în sai și по-любому удалем хуйня. Ce plus? Pentru că eu am avut tare de huia amintiri bune cu tableta și când mă jucam în osul, știi? Și ne-am ocupat timpul și apoi l-am vândut cu tot același preț. Da, bă, eu zic că da, bă. Schema așa e debilă. Băi, spate făcut așa huinea, e ca așa huinea la hardcore. Da, băi. Крыша, de exemplu, ceva. De great cu Andrei. Andrei, spate să крыша să filmăm un video, un podcast de jumătate ceas. Crezi că îți dai voie, băi, el nici nu vrea. Băi, eu presupun că da. Давай. Minunea noi acolo pe creșă. Nu, nici într-un caz. Tot te-ai referit la pive 2 litri jumate, da? Cum așa? Da, după cum beam. Da. Tot la asta m-am gândit. Da, tu și voi când ne opresc. Domnul... Cum îl cheamă? Igor. Domnul Gai Igor.
Băi, îți vine poliția și ați belit o pulă mare. Bun, boss, nu mai bem. Nu mai bem. Nu trebuie să beți la alcool, короче. Da, nu beți la hardcore. Când vă vede cineva. După ora 8, când tot administrația îți duce, faceți ce vreți. Am luați în considerare că acolo sunt camere. O cameră e pe deasupra la masă, unde stau teți acolo în colț. O cameră e la intrare, cum intri de la parcare. E că aici e hardcore-ul, așa, aici e parcarea. Aici e cheatra asta. Și aici e intrarea în hardcore și o cameră e ca e aici. Și e să uită, leacă așa. Luați seama, da. Cel mai bune locuri unde poți să stai și cilești. Asta e pe lângă scaune, pe lângă lumină. Acolo poți să aprinzi lumina, poți să pui în priză, sunt locuri secrete. Noi mă facem tipsuri cum să tu să tipsești la hardcore. Da. Numai că lumina nu se poate aprins când sunt ceva și de la catedra. Da. Și nu se poate pus telefonul încărcat tot acolo ca să vă fută ibala concret. Da, băi, din tot o dai bit. Nu, de mine nu, chiar nu-i până acolo. Din o dai bit. Da. Eu mă știu cu dânșii așa, eu pot să-mi pun telefonul și la dânșii înăuntru la încărcat. Da. Eu pot și acolo să mă chiși, băi, eu n-am treabă. Noi cu dânșii am băut, băi. Când tu erai la Roslin, atunci Da. când am la PTSR. Nu, era metanoia permisă. Da, era metanoia, că atunci... Văd ce. Da. Da. Atunci eu nu a fost. Dar ce ține minte că Hmm? era? Că era Slavic și Roma și el și-o minte dânsa. Atunci era și Ilinca. Da, băi. Dar ea e bubei și random. Îmi place bătusele astea așa mulți random. Dar te cunoști, băi, cu oameni cu care de-am te cunoșteai, e straniu și e interesant, pizdeț. Păi eu nu țin minte pe dânsa deloc. E interesant, băi. Cum oamenii pula mea mă țin minte? Eu înainte eram, tipa, destul de shy, destul de unconfident și eu nu prea aveam ce să memorez despre mine. Numai dacă nasul mare, băi, asta era tot viața cu mine. Da, băi, dar te-ai dezvoltat. Tot e drept. Crescut nasul, băi, de maloi și au crescut e bala după asta, știi cum. M-am complexat, vă 2-3, vă 4 ani la rând, eram complexat, короче. Dar mai au crescut e bala și parcă arată cât de cât mai armonios. Da, băi, eu tot mă sunt așa, ghinic, noi eram urâți când eram copii. Ghinic eram urâți când eram copii în adolescență. Asta ne face să ne dezvoltăm caracter și noi suntem frumoși și avem caracter. Deci fiecare erau frumoși când eram malui, apoi nu-și dezvoltau caracter. Da, eu am rămas prost că sunt frumos. Și n-ați mai și frumos multă vreme. Late- Morris, e acolo ceva de... Noi late bloomers, știi, am înflorit mai încolo. Da, dar zato când asim moșnești, apoi sunt destul de pustoși. Și am suntem mai pustoși ca restul. Loki, eu mă simt cel mai ghinit, cu Ibala, cu mâs. De tot, băi. Anul trecut, băi, eram frumușel, tipa, cu părul și ăla până aici, tipa, a doilea cat, știi? După ce aveam părul lung. Mă simțeam ok, dar nu eram at my finest point. Și lăsi tot și de ghini primul timp și apoi început să crește o leac și arătam continuu. Și mult place așa? Da. Ți-ar sta o leac mai lung. Leac mai Da, activ. băi, îmi place pizdeț. Tipa, eu pot cu de asta, cu styler să-l fac așa să-mi foi încoace, dar eu nu mă ocup cu uitau asta cu inile lene, tipa. Și eu tot timpul nu reușesc să ies din casă la timp. Știi că tare pizdos când la concert atunci. Ia ca așa să fac. Ia uite. Ia ca așa și aici să lăs ceolca asta dreaptă, știi? Dar până și Ca la altuști. Băi, că e fain. Arată nice. Tipa, cu iax. Și arată prикольно. O leacă de păr drept și aici de-am tătă e vafle. Dacă mulet cum erai atunci la concert. Care mulet? Care la Hamasar când a dat. Atunci n-aveam mulet, bro. Eu aveam pixie cut-uri ceva хуйня. Pixie de asta, da. Ca Nu Andreea știu, erai frezat. A? Erai frezat ca Andreea. Care Andreea? A lui Lisenia? Ah. Da, Frezat da, ca da. dânsa. La ok, da. Dar nu mai vreau, nu-mi place cum e și de atunci. Era ok, tipa, dar nu ne-aș face din nou. De ce tu îți faci pricioși feminine? A? Ce tu ai pricioși feminine? Da, ea e bun. Aveai și păr lung, tipa? Ne-i pohui. Și pixie cut și... Suntem boi, băi. Și mult ai breton. Cu asta și... Suntem boi, băi. Este crută, băi. E ca androgen. Roșu ies. Leacă de idem, da. E tot o leacă. Vreau să mă îmbrac Treci frumos. părul, băi. Fezi flașca la Dave Mustaine. M-am uitat la un film românesc, iar băi, așa de pizdos, băi, ea e bun. Despre ce? Dave Mustaine. Românesc? Nu. A descris acolo situații post-comuniste, tipa. Ah, Și în da. timpul comunismului
Ceaușescu și așa. Descrie, arăta acolo viața la o femeie, bля, care era o leacă împotriva la tot huteaua asta. Și m-am uitat și la un scurtmetraj unde arată cum o violează pe o femeie. Cum e să faci cunoștință cu cineva bătrân pe internet și ies duși la dânsul și ea se uită la dânsul, parcă e creepy, parcă stă așa după el e bătrân, bля, și e straniu. Și el a dus la dânsul și la dânsul părinții trăiesc pe bătrâni. Și el a ieșit cu pucă și bă, chiar s-a filmat asta cu... Nu filmat pulul și... Da, așa e scenă. E fucked up. Unica scenă care o țin minte așa e ceva de genul. Asta e din Gruz 200. Din Gruz 200. Asta e film rusesc. Unde violează? Da, tip acolo este un piderment. Și el a legat o подругă de pat, pula mea, și când îmi străie tipa mama, dar mama lui era ibanită de-am ei s-a dus crâșa de bătrânețe. Și ce fac просто violaș cu ele. Era așa de fucked up filmul ăsta, băi. Eu am ahuit pizdeț. Bля, asta e așa de jos, da. Asta ne duce aminte cum în Silence of the Lambs special la... N-am privit. Care și tot cu de genul. Și băi, 37 de minute. Normal, da. Un coleac, mai greu. Deci m-a obosit, băi, ne așeza, nahui. Hai să stăm aici, mă. Hai. Andy, credeți, ne vadă oamenii la față.